că ai bolăzit la cap. Ce te uiți așa la mine? N-ai cumva chilos pe tine? Poftim? Nu pofti că se pleacă. Ce vorbești așa cum e tu, Margaretu? Ce, țăciună? Cum? Bagă nasul buz. Ce? Dacă nu-ți convine, bagă nasul cu la mine. Tu, Margaretu, tu am vrut să fac curte. Du-te dracu cu cursurile tale, așa să face curte la muieri în ziua de azi. Ia uite tu ce frumoasă e. Vorbește și tu ca altădată, ca pe vremuri, când se făcea curte la o femeie adevărată. Ce faci frumos? Ia mai du-te în pâlă, mă. Păi, dar ce cu vorbele astea la tine, tu e sătă? Tu de ce bădăran ești tu, ei, porcule? Păi după ce că ai început că vorbiți cu puțâri și cu jigniri de alea și înjurări, din nou ai auzit în viața mea, păi totul te nervești. Ce te dai așa la mine dintr-o lovitură? Păi ești violator de ăla? Ce violator tu? De ăla prin violență de vrei să mă pui în toate felurile și să îmi dai forțat? Tu de la tu, eu vreau să fac cunoștință cu tine. Asta tu nu face nicio cunoaștere cu mine, că știu cine ești tu. Da, Gheorghe mi se pare bine. Mie mi se pare rău, du-te, dracului de aici. Nu, ia uitați, mă, telespectator. Ce ia uitați, mă, pleacă de aici.